Într-un an dedicat de biserica noastră pastorației și îngrijirii bolnavilor, este bine să ne reamintim sau să învățăm principalele tehnici de prim ajutor. Credincioșii parohiei Sfânta Treime Grecii de Sus din județul Ilfov au participat ieri la o sesiune de informare privind acordarea primului ajutor în caz de maximă urgență. Acțiunea a avut loc în biserica nouă a parohiei, chiar de Ziua Mondială a Bolnavului. Reprezentanții Societății Naționale de Cruce Roșie, filiala Ilfov, i-au instruit pe credincioșii parohiei Sfânta Treime, Grecii de Sus, cum să acționeze în caz de înec, stop cardiac sau accidente casnice soldate cu răni și hemoragie. Printre măsurile de intervenție prezentate în cadrul sesiunii s-au numărat tehnica Heimlich și manevra PAS. Am început cu prezentarea trusei de siguranță. Este foarte important să știm fiecare instrument la ce se folosește, după care am prezentat poziția laterală de siguranță. Dacă găsim o victimă inconștientă, trebuie să știm să-i acordăm primul ajutor. Efectuăm manevra PAS, privește, ascultă, simte, verificăm căile respiratorii, dacă are puls. Dacă nu respiră, începem manevrele de resuscitare. Deci am efectuat și un masaj cardiac. Apoi, când victima a prezentat puls, am pus-o în poziție lateral stabilă. După aceea am prezentat situația în care o persoană se neacă cu un colț străin și s-a efectuat manevra Heimlich, implicit de noi, după care a fost efectuată și de voluntarii din biserică, inclusiv de către părinte. Și ne-am dorit să marcăm, să sensibilizăm publicul și să îi facem să conștientizeze că este foarte important să acordăm primul ajutor. Primul ajutor poate fi venit din partea oricui, indiferent dacă avem sau nu instrumente de specialitate. În primul rând am vrut să tragem un semnal de alarmă și să conștientizăm sau să informăm asupra faptului că acordarea primului ajutor este un gest la care suntem invitați cu toții să participăm. Este, dacă vreți, un gest al dragostei sau al grijii față de aproapele nostru. Ne-am gândit ca în această perioadă să nu ne îngrijim doar de partea trupească, adică proiectul nostru, gândul nostru asupra bolnavilor se extinde puțin mai mult. După evenimentul cu Crucea Roșie va avea loc săvârșirea tainei Sfântului Maslu, în care împreună cu preoții din zonă ne-am gândit să săvârșim taina Sfântului Maslu și să invităm pe credincioși ca să ne îngrijim și de suflet și în așa fel încât îngrijirea trupească și îngrijirea sufletească să fie ca o marcare a Zilei Mondiale a Bolnavului. Pe lângă măsurile de prim ajutor, credincioșii au aflat și cum să acționeze în cazul în care victima nu își revine. Într-o situație de urgență, primul ajutor este imperios necesar. Nu trebuie să facem greșeli, trebuie să fim calmi, încrezători și să acționăm cât mai prompt. În cazul în care nu știm, este important măcar să anunțăm autoritățile. Apelăm numărul unic de urgență 112 și să anunțăm ce s-a întâmplat. La 112 trebuie să fim conciși, da? Prezentăm accidentul, locul și detalii care să ajute salvatorii să ajungă cât mai repede. Puncte de reper. Credincioșii nu s-au aflat la prima acțiune de prevenție în cazuri de maximă necesitate. În trecut au participat și la sesiuni de informare privind acționarea în caz de incendiu și cutremur. Chiar am învățat lucruri pe care nu le știam și pe care mă gândesc că poate o să le aplic la un moment dat, poate chiar familiei, părinților, Doamne ferește, dacă este, va fi cazul, sau pe stradă, accidental, nu știam multe dintre ele. Care dintre demonstrații vi s-a părut cea mai utilă și cea mai de folos în cazul unor astfel de situații practic grave? Asta de asfixiere, mi se pare. Aveam o temere și când erau copii mai mici, că nu știi exact cum să procedezi. Celelalte, să pui o fașă, să așa, mai știam, dar cea cu asfixierea, nu încercasem niciodată manevra în sine și acum am văzut despre ce e vorba. Prin aceste măsuri de prim ajutor care ne-au fost prezentate astăzi în biserica noastră, spunem că este un eveniment de bun augur pentru a ști cum să prevenim și să venim în ajutorul celor care au nevoie. Ai fost pus vreodată în situația de a acorda prim ajutor și să nu ai instrumentele necesare, să nu ai cunoștințele necesare? Nu, din fericire, să spun eu, n-am fost implicat în acordarea primului ajutor, dar am apelat numărul de urgență 112 de câte ori a fost nevoie pentru a chema
în ajutor serviciul public de ambulanță. Ne bucurăm că s-a făcut așa ceva, pentru că noi cei mai în vârstă nu prea am avut ocazia și să știți că pentru noi a fost o învățare, o lecție, o lecție de viață. Cu toate că suntem în vârstă, poate putem și noi să dăm un ajutor la o, adică când ar fi nevoie. În cadrul sesiunii de informare a fost prezentată și aplicația 112, prin care se transmit automat coordonatele geografice în momentul apelării la serviciul unic de urgență.